n-avea girofarul pus? N-a adus? Da, nu știu. Dar ați făcut la maxima ceara? Ce? Prostie ce perprinde. Da. Sil. Dați cu doi. Dați cu doi. Cu doi o zboară. Maximul cât e? Da. Am îți băra unul într-o casă. Ei, cum nu mai mergi cu mașina prin Dorohoi? Faci stânga aici, nu? Stânga pe aici. Poate mai lăsat o săptămână, m-am lăsat și mi-a spus tot. Mai am încă 3 săptămâni de plac, poate în 3 săptămâni poate aduci dacă vrei să iei. Deci că la noi merge Franța. Haide să ne ia cică. De un claxon. Da, e claxonez, că trebuie să... Dar nu văd mașina asta, trebuie să iei de luare. Nu, e vale pe și el. Nu e mașina acasă. Rapid, Kevin. Ăla ne-am venit la școală.
Cu să pentru o casă mai veche, treci prin asta, la viteză. Aveam o intrat iar. N-ai voie și să mergi. Pe autostradă cu tractoare n-ai voie să mergi. Dacă nu. Suspensia are. Da? Dacă era acolo lent, sări în sus. Ia zburăm. Deci, destinament de acvaplanare. Dați-mi în parte, mai sparg discul. Prindem trenul, ce ziceți? Nu mai are mai în plus. Cred că vreți să are aici, pe șasul ăsta. Ca Gabriel. Depinde de turație pe care o dai. Ei, nu știi să... Duci din turație, vezi? Duci din turație. E direct la rulență. E rondier ce vrei.
trece înapoi pe Bordoi. Sunt chetuți. Mai mult nu prinde? Am mai depinde de construcție.